Bună, uitați ce este la ignorul la poate să se prăbușească. Stați în casă și nu ieșiți afară. Se poate prăbuși pe voi. Uitați, vedeți ce acolo? Uitați, hai, să merg mai aproape, că sunt în avion. Da. Uite, nolo. Deci, cum se poate așa ceva să facă un nor? Deci e ca un vulcan care erupe. Da. Când vedeți așa, când vedeți ăla, uite acolo. Tot așa, acela, nu se merge mai mult pe geam, dar ridică norul ăla. Vedeți? Când îl vedeți pe acel nor, stați în casă și nu ieșiți afară, că erupe vulcan. Și norii încearcă să se ducă de lângă el, că rupe vulcan. Da, uite. Voi nu vedeți ce face prăfulel? Da. Uitați. Că a erupt, nu acolo. Uitați-vă jos. Zici că este fum sau ce lavă acolo. Și uite, e legat. Așa. Și uite, este puțin roșu. Vedeți? Cine o știe? Așa, pe aia stați în casă și aveți grijă, nu ieșiți afară, că rupe vulcanul României și al lui București. Rupe vulcanul cu țări.